Bună și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi ne jucăm Stumble Guys. Da, și depinde, vom încerca niște mituri și o să ne jucăm. Deci, hai să începem. Dăm la roată aici. Haideți. Pac. Sper să ne pice ceva, o legendară, dar se pare că... Ce noroc aveam! Să dăm reclamă? Haideți să dăm reclamă totuși. O reclamă scurtă nu contează. Haideți. Da, sunt puțin răcit, ce să zic, da. Haide să-mi pice legendară. Da, deci niciodată n-am norocul să-mi pice o legendară, dar asta e. Bă, găm o melodie așa pe fundal. Haide. Nu. Și o să înceapă melodia când, fix când o să începem runda, da? Așa că haideți să începem! Para. Și începem melodia. Ziceau niște oameni că poți să te urci acolo. Scrii când vin? Da. Dacă ți-au zis ceva, ignorați. Na. O să băgăm noi. Na, dar voi sunt... Sper să luăm ceva nou sau o legendară ceva. Haide, Darius. Da, nimic. Nici o legendară. Vine un pic numai prostii de-astea. Uitați. Deci, uitați. Prostii, numai prostii. Messi, de toate. Da, prostice. Deci, cui îi place fotbalul, să-i dea like, sau Stumble. Să dea imediat butonașul de like. Da? Ați auzit foarte bine? Că n-ai bani.
Auziți ce melodie șmecheră. Dacă n-ai bani, n-ai bani, dacă n-ai bani. Haide, reușim! Să te îngrași dacă n-ai bani, o să super șmecherași dacă n-ai bani, nici ce să le lași la urmași dacă n-ai bani. Am câștigat, ia! Alege puterea de iluminare a vitaminei C din noul serum cu vitamina C. Sper că vă place melodia. Mi-a tot curarea mă și pune parcă. Mă și punem parcă tot dispar până la... Unii ziceau întâlnit că poți să o iei pe iarba aia și... Da, și să ajungi imediat în față. Mincinoși, nu e adevărat mitul. Poți să-l încerci. Da, deci am fost locul 8, n-a fost chiar așa, da? Da, vom începe altă rundă, da, deci n-a fost chiar așa de greu, că ne-am descurcat, așa că să înceapă încă o rundă de Stumble Guys, haideți! Să înceapă runda. Și aici o să vă pun iar o melodie, da? Auziți aici?
Sper că vă place. Sigur. Gata, am câștigat. Depinde de câte ori va fi live-ul, că asta e de câte ori o să dați voi like. Nu depinde de altcineva. Depinde de voi câte like-uri dați ca să mai fac vloguri. Dacă ajungem la 1000 de like-uri, primiți 100 de lei de fiecare. E tăticul vostru, cine face legile, omul că mi-a pus căpăstru. Elele, e uzina, fabrică de bani. Și asta e melodie șmechere, care le pun sunt melodii șmechere. Trafaletul. Mie nu-mi place așa de mult harta aceasta, trafaletul. Opa! Trecem! Haideți să fim primii! Locul 1! Nu! Au! O să pierdem! Nu! Oh! No, gata, pierdem. Aha! Doi! Bum! Opa! Da, am pierdut! Da, nu știu, da, în fine. Haideți să ajungem haideți să ajungem undeva la nivel mare și foarte bine să ajungem. Da. Și poate o să ajungem noi, dar depinde. Trebuie să câștigăm. Gata, hai. 1000 de pahare. Data viitoare în vlog să spuneți voi ce melodie să punem. Gata, hai. 1000 de pahare. Bună, dar și nebună-i viața mea. Îmi dă din când în când câte o bere, dar niciodată nu sparg și nu dau foc când e să n-am noroc. Femei, am tot iubit ce-am să iubesc normal, că unele mă părăsesc, dar niciodată nu plâng și nu turbesc când e să divorțez. Și iar beau tare, 1000 de pahare, să uit de supărare, să râd și să petrec, viața-i zbaghie, o iau în pășcărie, o dau pe și iar beau tare, 1000 de pahare, să uit de supărare, să râd și să petrec, viața-i zbaghie, o iau în pășcărie, o dau pe veselie și toate plec. Prieteni, în viața mea grămadă sunt de țeapă. Da. Și trebuie să ajungem.
Da. Și cam acesta a fost acest vlog. Dacă mai vreți vloguri cu Stumble Guys, să spuneți că o să mai facem. Dar voi să apăsați butonașul de like. Pa, pa!